a fost nervos, dar periculos, așa a caracterizat presa italiană prestația briliantului. Fiorentina a pierdut însă acasă 0-1 cu Ajax și este aproape de eliminarea din Cupa UEFA. Adrian Mutu a început tare cu Ajax pe Artemio Franchi, ocazie de gol în minutul 2 și un gol anulat pentru offside în minutul 5, dar briliantul a devenit din ce în ce mai nervos. L-a certat pe Gamberini pentru o pasă aiurea, dar și pe arbitru. Mutu i-a dat o pasă de geniu lui Montolivo, dar italianul a ratat cu poarta goală după ce l-a driblat peste Kellenburg. Mutu a încercat și el de 2 ori poarta, dar șuturile sale au fost slabe. Ajax a marcat singurul gol al meciului în minutul 60 prin suedezul de origine turcă Kennedy Bakircioglu. După pauză, Mutu l-a umplut de sânge pe Van der Wiel la un duel banal și a fost iertat de arbitru. Briliantul a avut o lovitură liberă, dar a lovit zidul. Gilardino a primit și el o pasă de la român, dar a călcat pe minge. S-a terminat 1-0 pentru Ajax. Se facciamo gol con Montolivo, se facciamo gol con Mutu, lui subito una buona opportunità, la partita cambia.